În acest material vei primi informații despre a doua secțiune de feedback și anume răspunsul la întrebarea: ce ți-a plăcut cel mai mult la acest eveniment? Ați oferit multe răspunsuri foarte diverse și tocmai de aceea echipa noastră le-a analizat structurat, nu individual. Scopul nu este să citim comentarii, ci să înțelegem ce a funcționat cu adevărat și de ce. Nu ne-am uitat la feedback ca la o listă de complimente, ci ca la un set de pattern-uri recurente. Când aceleași idei apar din nou și din nou, chiar dacă sunt exprimate diferit, înseamnă că ele definesc experiența MRB, nu un moment izolat. Iată feedback-ul colectiv. Cel mai frecvent lucru menționat de voi a fost interacțiunea. Interacțiunea la mese, interacțiunea în echipe, interacțiunea în exerciții, interacțiunea în sală. Mulți au spus că v-a plăcut faptul că ați fost implicați direct, că ați lucrat în echipe diverse, că nu ați stat pasivi și că pur și simplu ați fost parte din proces, nu simpli spectatori. Asta este un semnal foarte clar. MRB a fost perceput ca o experiență activă, nu ca o conferință clasică. Este un diferențiator important și o direcție pe care o vom păstra și la MRB 2026. Al doilea lucru care apare constant este formatul evenimentului. Ați apreciat structura clară, succesiunea dintre informații și aplicare, lucrul în echipe, organizarea meselor și layout-ul din sală. Chiar și acolo unde a existat scepticism la început, feedback-ul a arătat că în final acest format a creat networking de calitate și conexiuni reale. Asta ne confirmă că structura contează la fel de mult ca informația în sine. Un alt element foarte des menționat este aplicabilitatea. Nu ați vorbit despre teorie abstractă, concepte complicate sau idei spectaculoase, dar greu de folosit. Ați vorbit despre claritate, sisteme, exemple, planificare și idei pe care le-ați putut lua cu voi. Pentru noi, acesta este un semnal de maturitate al publicului MRB. Valoarea este dată de ce poți aplica, nu de ce sună bine. Foarte multe răspunsuri au menționat oamenii, vibe-ul, deschiderea, atmosfera și sentimentul de comunitate. Ați apreciat faptul că ați putut cunoaște oameni din alte domenii, discuta deschis, schimba idei reale și crea conexiuni care pot continua și după eveniment. Pentru noi, acesta este un indicator că MRB nu a fost un eveniment de conținut, ci un spațiu de conectare reală. În același timp, au apărut și mențiuni legate de organizare, locație, mese și mâncare. Faptul că aceste lucruri apar în feedback-ul pozitiv înseamnă un lucru simplu. Logistica nu a fost o problemă și nu a distras atenția de la experiența principală. Dacă ar fi să rezumăm această secțiune într-o singură idee, ar fi aceasta. Ce v-a plăcut cel mai mult la MRB 2025 nu a fost un moment anume, ci modul în care ați fost implicați. Interacțiunea, formatul evenimentului, aplicabilitatea și comunitatea sunt elementele care definesc această experiență și pe care le vom duce mai departe. Vă mulțumim mult pentru feedback, pentru onestitate și pentru energia pe care ați adus-o în sală. Ne ajută să construim MRB mai clar, mai matur și mai valoros de la ediție la ediție.